ce v-am obișnuit până acum, cu vlogurile pe care le-am făcut. Astăzi o să facem un vlog despre bestiuța din spatele meu pe care o puteți observa. Este un Fiat 500 Abarth, din ce am înțeles de la proprietarul ei. Și sperăm că o să ne arate și o să ne spună destul de multe despre această minunăție. Așa că rămâneți în continuare pe vlog pentru a afla mai multe detalii despre această mică bestie roșie. Am revenit, îl avem lângă noi pe Mihai, proprietarul acestei mașini. Salutare, dragi prieteni! Așa că o să-i punem câteva întrebări despre această mică bestie. Bestie sau micul benzinar, așa cum mi se mai spune. Da, tu știi mai bine. Așa că spune-ne puțin ce te-a determinat pe tine să-ți cumperi această mașină, în primul rând. Până acum 3 ani nici nu cunoșteam mașina, nu știam ce e, adică dacă aș fi văzut-o pe stradă aș fi zis 100% că este un Fiat 500, nimic diferit, poate ceva modificat, dar nu cunoșteam că așa ar fi o mașină de fabrică. Corect, cum v-am spus și eu unul n-am văzut până acum, până să-ți cumperi tu sincer, am văzut foarte puține modele și eu, cum v-am spus, eu am crezut că e un Fiat 500 și atât. Nu știam eu despre Abarth, despre altceva. Așa că ce te-a determinat pe tine să o cumperi? Adică ce ți-a plăcut la ea în mare parte? O primă impresie. Fiind un iubitor al mașinilor mari, niciodată nu mi-am imaginat că voi avea o mașină mică. O mașină chiar foarte mică. Cu toate astea, primul moment când am auzit motorul și eșapamentul a fost ca dragostea la prima vedere. Ai zis gata, e a ta. Da, e o mașină la care nu trebuie să pui foarte mulți bani la mijloc, să zic așa, ca să o modifici, să aduci niște upgrade-uri la ea, fiind una foarte fiabilă de fabrică, fără să modifici nimic, poți să ai toată plăcerea ca într-o mașină tunată, făcută de la zero. Ok, bun. Așa că acum am vrea să ne spui câteva detalii despre interiorul mașinii. În altă ordine de idei, placa asta de pe bord, care este culoarea mașinii, foarte interesantă, nu prea vezi la orice mașină, și nu în ultimul rând, micul buton acolo jos în stânga, sau cum ar spune italienii, butonul de fan, distracție. Oh, da, ceva foarte interesant. Hai să revenim de la motor, zic. Ok. În mare. Și am revenit afară cu motorul acestei bestii. Vedem, avem acolo micul scorpion și pe motor. Da, așa, acum spune-ne ce dezvoltă acest motor, câți cai, cum... Este varianta Essence. Așa. De fabrică această mașină, acest motor dezvoltă 160 de cai. Oho, 160 de cai pe... 160 de căluți în Mitifica 4 asta? cilindri. În 4 cilindri, Oho, da? da. Modificări aduse motorului nu i-am adus încă. Nu am umblat asupra lui și nici nu am în intenție. Am schimbat doar catalizatorul. Da. I-am pus un altul sport și, printre altele, furtunul ăsta, care este un fel de tub siliconic care face conexiunea între filtru de aer și turbină. Am înțeles. Dar E ceva mai momentan rezistent. astea au fost singurele modificări pe care le-ai adus, Da. momentan. În afară de astea, de partea asta de aici de sub capotă, Da? i-am modificat, i-am pus luminile de zi, am făcut un retrofit Să de vedem. la seria 3 la seria 4. Da. Așa cum Foarte, foarte frumos să vadă și se văd ele. Și stopurile de pe spate tot așa, retrofit de la S3 la S4. Ok, dar ai mai avea în plan ceva modificări să-i faci, să o faci de racing, mai racing decât este ea, de fabrică? Ea este deja o mașină racing. Ok, Într-adevăr, racing de oraș sau racing de circuit, depinde din ce punct de vedere privim mașina. în ok, sine. În altă ordine de idei, am un plan să fac câteva modificări, și anume turbină mărită, injectoare, chestii sopotele. am înțeles. Dar înainte de asta aș vrea, ca să fiu sigur că motorul e în mințile lui cu totul, Bineînțeles, adică să o pui... să umblu la tot ce înseamnă suspensie
și rigidizare. Da, da, da. Abia apoi o să intervenim la motor. Dar asta bănuiesc că o să-i lăsăm și pe telespectatorii noștri să știe pe parcurs ce o să mai modificăm noi la mașină. Ok, foarte, foarte bine, foarte bine spus. Deci, într-un cuvânt, ești foarte mulțumit de această bestiuță până în momentul de față. 1.4, 4 cilindri, în linie, 160 de cai stock. 160 de căluți, am mai spus și mai devreme pe chichineața asta, eu zic că... Pune în genunchi multe mașini, dar eu n-am luat-o ca să pun în genunchi multe mașini, eu am luat-o pentru pasiune. Ok. Mie îmi Și place, bănuiesc că sunt pasionat. pe stradă, pe șosea în general, multă lume zicea, ce e mă cu mașinuța asta, dar Nu când... nu se așteaptă ca o mașină de mai puțin de o tonă sau o tonă, Da, nu știu exact da. cât are, adică nu am fost chiar atât de interesat, să poată să aibă o asemenea alură, un sunet care... Da, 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 Are am văzut, deci are un sunet, efectiv spui că e mașină de curse, sincer îți spun. Sunetul ei... Adică sunetul e original, ca să înțelegem, nu ai schimbat nimic, nu tobă, nu ai umblat la nimic. La capitolul sunet este doar puțin mai gros datorită catalizatorului sport. Ok, am înțeles. Evacuarea este Monza, originală, așa cum vine pe mașină. Ok, am înțeles. Deci, îți mulțumim pentru ce ne-ai spus despre această bestie. Sperăm să o stăpânești sănătos, Mulțumesc frumos! fără incidente, cum să spune. Și Asemenea. te așteptăm în continuare cu modificările aduse, să ne arăți și nouă ce îi faci, ce ai de gând să-i mai O să faci. revenim în curând cu Ok. alte noutăți. Bine, mersi, salut! Toate bune, salutare! Și așa se încheie vlogul nostru din această zi despre această bestie roșie. Mihai ne-a dat câteva detalii despre cum e mașina stock și despre ce urmează el să-i facă pe viitor. Noi o să mai facem câteva vloguri despre ea, despre mașină, cu modificările pe care o să îi le aducă el. Așa că, dacă vreți să cumpărați pentru o femeie, părerea mea că este cam agresivă, pentru că ascunde sub capotă ceva destul de agresiv pentru a conduce o femeie. Asta e părerea mea. Așa că sper că v-a plăcut acest scorpion. Așa. Vă pupăm și o zi bună!